John, Jite, Jin. Trei catasuri deseori grupate împreună datorită salaturilor comuni și a seturilor similare de mișcări. Dar ce face aceste catasuri așa de similare și care este originea lor? Haideți să aruncăm o privire asupra istoriei fascinante a karateului, kataului și, cel mai important, a grupului de kata John, Jite, Jin. Cu toate că în prezent considerăm karateul ca fiind o artă marțială japoneză, originele sale ne duc spre o mică insulă din sud numită Okinawa. Insula a devenit în mod oficial parte din Japonia abia în anul 1879, deși aceasta era deja sub dominația Japoniei de peste 200 de ani, urmare a invaziei regatului Ryukyu. Aici, karate s-a dezvoltat din sistemele de luptă locale din regiunea Naha Shuri Tomari. Cele mai vechi arte marțiale au fost aduse în Okinawa din China, în principal de Sanjuro Koseito, cele 36 de familii. Ashley Croft, în cartea Intermediate Shotokan Karate, afirmă că aceste familii erau formate din administratori și meșteri, trimiși de guvernul chinez în regiunea Kume din Naha în anul 1393, cu scopul de a promova relația dintre țări. Tradiția orală susține apoi că cele 36 de familii au răspândit în Okinawa Xuanfa, calea pumnului. Aceste familii erau de asemenea denumite cele 36 de familii din Fujian, locația templului Shaolin din sud, consolidând ideea că erau instruiți în artele marțiale. Influența Chinei asupra artelor marțiale din Okinawa nu se limitează la secolul al XIV-lea. La începutul secolului al XVIII-lea, insula a fost vizitată de un ofițer militar chinez și artist marțial numit Kushanku. Înregistrările arată că Kushanku a pregătit mai multe persoane în zona Shuri, cel mai important student al său fiind Kangi Sakugawa, care a devenit maestru de arte marțiale și maestrul maestrului lui Anko Itosu, considerat tatăl karateului modern. Maestrul Anko Itosu a dorit să introducă karateul în sistemul școlar al insulei. Pentru a realiza acest lucru, acesta a fost nevoit să înlăture ceea ce a fost considerat prea periculos din karate, mutând accentul de la autoapărare spre exerciții fizice de grup sub formă de kata. Influențele chineze din originea karateului sunt evidențiate în John, Jin și Jite prin poziția lor specială de pornire. Această poziție este deseori numită salutul Ming. Există multe interpretări ale semnificației acestei poziții, dar majoritatea se învârt în jurul ideilor de pace și echilibru. O posibilă explicație pentru legătura strânsă dintre aceste katasuri și rădăcinile lor chineze este dată de către fondatorul Shotokan Karate, Gichin Funakoshi, într-un articol de ziar scris în anul 1914. Maestrul își amintește că profesorul său, Anko Itosu, susține că Jin și Jite au fost inițial predate în regiunea Tomari de către un artist marțial chinez, secestrat sau naufragiat. Din păcate, această persoană nu a fost documentată în nicio lucrare scrisă. Cele trei catasuri împărtășesc o primă mișcare similară, precum și multe alte linii asemănătoare, dar pentru a le înțelege mai bine, trebuie să analizăm fiecare kata individual. John este unul dintre cele 4 mari katasuri din Karate Shotokan, alături de Basai-dai, Kankudai și Empi. Este deseori considerat că fiecare centură neagră ar trebui să cunoască aceste katasuri. John este adesea considerat un kata potrivit pentru a evalua performanța generală a unui karateka. Prin mișcările simple ce îl compun, calitatea unei execuții a katasului John se bazează pe o adevărată înțelegere și maestrie a fundamentelor karateului. Compus din 47 de mișcări, acesta este printre cele mai lungi katasuri din Karate Shotokan, împărțind locul 4 cu katasul Kankusho. John este un kata puternic, folosind predominant poziția înainte, Zenkutsudachi, și poziția călărețului, Kibadachi. Cu doar 24 de mișcări, Jite este unul dintre cele mai scurte katasuri din Karate Shotokan.
Totuși, numărul redus de mișcări nu face katasuri simplu de executat. Gichin Funakoshi descrie Jite în Karate do Kyohan, remarcând că mișcările sunt oarecum greoaie și pozițiile sunt foarte puternice. Jite este unic și din punct de vedere al aplicării sale, conținând tehnici ce pot fi folosite în apărarea contrabățului. Jin este un kata foarte asemănător cu John, iar un instructor se referă la el ca micul John, datorită faptului că are doar 35 de mișcări. Cu toate acestea, natura compactă a tehnicilor împreună cu forța internă și externă pe care o solicită, îl fac un kata mai complex. Istoria lui Jin este cea mai puțin cunoscută dintre toate katasurile din acest grup, fiind numit de mulți katasul pierdut. După ce maestrul Masatoshi Nakayama, unul dintre fondatorii Asociației Japoneze de Karate, a exclus katasul din seria Best Karate, acesta a fost omis și din lista oficială pentru competițiile JKA. Singura dată când Jin apare în orice evidență a JKA este într-o înregistrare de arhivă a maestrului Ogura Yasunori, care practică katasul. Regulile de concurs par să renunțe la acest kata începând încă din anul 1976. Deși legăturile lor se pierd în istorie, legătura dintre cele trei katasuri nu poate fi ignorată. Acestea sunt singurele katasuri responsabile pentru menținerea vie a anumitor elemente de tradiție chineză în lumea katasului modern, oferindu-ne o perspectivă unică asupra istoriei karateului și a formării sale.